regăsit pe canalul meu. Astăzi vom face un unboxing Oriflame, am menținut în mine cutia. Am două dintre cele mai interesante oferte din catalog care mi s-au părut mie și o să vă arăt în continuare și câteva oferte de care eu am profitat. În prima fază vreau să vă arăt catalogul. Este catalogul cu oferte pentru 8 martie și Dragobete. Este un catalog plin de oferte pentru toată lumea, pentru toate buzunarele. Și după cum vă ziceam, am aici în mine și două oferte. Avem și un nou parfum lansat care miroase senzual și eu deja m-am îndrăgostit de el pentru că l-am din catalogul trecut. Este vorba despre un nou parfum Love Potion Senzual Ruby. L-am și aici lângă mine. Acesta este format din ingredientele principale: fructe de pădure, acord de ciocolată ruby și lemn de cedru. Are și pagină parfumată, așa că dacă vreți să vă comandați catalogul tipărit sau aveți pe cineva care vă poate da catalogul tipărit, puteți să-l cereți ca să vedeți cum miroase parfumul. Și vă zic un secret: dacă accesați și completați formularul din descriere, puteți să primiți și o reducere de 20%. Așa că eu zic doar să cereți catalogul să vedeți cum miroase parfumul. Așa, este un parfum chiar senzual, pentru că cei de la Oriflame îl descriu ca iubește senzualitatea. Și în momentul în care îi simți prima dată mirosul, îl simți așa dulce, dar apoi îl simți așa cumva senzual și chiar merită încercat. Iar cea de-a doua ofertă, care mie îmi place foarte mult, este aceasta. Este un set format din crema de mâini Love Nature cu Gref, un parfumul O Sweet. Nu eram sigură de nume, pentru că am prea multe în cap. Și un rimel de la On Color negru. Acest set costă doar 60 de lei și chiar este interesant. Iar dacă vă plac parfumurile foarte dulci, merită să achiziționați acest set, pentru că parfumul are în compoziție bomboane de piersici, de geleu de trandafir și dulce de leche. Cam așa arată parfumul. Este micuț și este tare drăguț. O să reduc din lumină ca să se vadă mai bine. Cam așa este el. Mie îmi place foarte mult și uneori, în unele momente din zile, simt că mă reprezintă. Sau în unele zile. Așa, restul ofertelor o să vă las singur să le descoperiți, pentru că o să vă las jos și linkul catalogului online. Și înainte să încep să vă arăt câteva oferte pe care eu am profitat, vreau să vă arăt programul de bun venit. Pentru că și în acest catalog cei de la Oriflame sunt destul de generoși. Mi-au lăsat același program de bun venit, adică pentru persoanele care nu au cont de client direct și își fac cont până în data de 28 și pun și o primă comandă de 300 de lei, poate să intre în acest program minunat de bun venit și să primească toate aceste gentuțe și acel portofel, la fiecare la prețul care este afișat aici. Eu zic că este o super ocazie, pentru că puteți să primiți niște accesorii super drăguțe la 70 de lei, doar dacă vă schimbați magazinul de unde vă cumpărați produsele și recomandați câteva produse și prietenilor, cunoștințelor sau apropiaților. Chiar este o ocazie super bună și, după cum am zis, dacă în primele 3 cataloge, începând de acum, strângi câte o comandă de doar 300 de lei, pe lângă reducerea pe care o ai de la contul de client, primești și toate aceste 3. Portofel, rucsac și o geantă, care sunt superbe și te așteaptă.
Și eu de altfel te aștept să te alături echipei mele și să dăm binele mai departe împreună. Și acum să începem să vă arăt câteva oferte. O să încep cu acest exfoliant și purificator și exfoliant pentru față din setul Novage Men. Este pentru soțul meu pentru că am observat că o să-i se termine curând și am zis că să-i comand în avans dacă tot este și la reducere. Am aici din noile arome, ca să zic așa, gelul de duș, Springtime Stroll și crema de mâini. Crema de mâini, dacă m-ați urmărit, v-am arătat-o și în unboxing-ul trecut. Au un miros floral și primăvaratic și miros destul de bine și este posibil să fie pe placul multor persoane. Am aici și o cremă de corp din ediția limitată Milk and Honey Rose Nectar. Ea se poate lua și la set, o să vă las pe undeva pe aici setul complet. Și eu am ales să o iau doar pe ea pentru că doar de ea aveam nevoie. Dar poate pe viitor, dacă va mai fi, o să iau și celelalte. Eu am desfăcut-o și mi-a plăcut foarte mult, așa că am zis că vreau să mai am încă una de rezervă, că nu vreau să rămân fără. După cum v-am mai zis, nu știu dacă mă urmăriți sau nu pe Instagram, având în vedere că este la reducere, mi-am luat și acest scrub pentru păr. Este mai mult un scrub pentru scalp. Și fiind la reducere am luat 3 bucăți, mi-ajung cam 2-3 spălări pentru că îl folosim doar la rădăcină pe scalp și abia aștept să îl refolosesc. Cred că mai am unul, dar am luat ca să am de rezervă pentru că o să am nevoie. Și este chiar foarte bun împotriva mâncărimilor acelea de scalp. Nu știu dacă aveți probleme de genul, dar eu am foarte des, așa că am ales să-l folosesc și nu mai am așa mari probleme. Pentru că și are un miros plăcut, e cu cărbune și mentă și chiar își face treaba bine. Am aici un deodorant Volare Moments. Este de pe copertă de la ofertă. Am zis că vreau să încerc să-mi schimb și rutina de îngrijire a tenului, să încerc și alte produse. Și încet o să comand produsele din gama Wand, să vedem cum se comportă cu tenul meu. Am aici crema de ochi și crema gel pentru față. O să le desfac să vi le arăt și vouă. Cam așa arată crema de ochi. Are aici niște biluțe de fier care în momentul când te masezi zona ochilor îți dă o senzație de răcoare și este foarte plăcut. Iar crema gel de zi arată cam așa. Îmi plac foarte mult. Mai am produse pe care le-am încercat din gama Wand, dar am zis că vreau să încerc să-mi fac o rutină completă cu ele. Și dacă vreți să aflați mai târziu cum se comportă sau vreți să aflați mai multe despre ele, puteți intrați pe site și să vă documentați. Este o gamă 100% vegană și nu de mult lansată. A fost lansată prin vară și sunt foarte, foarte mulțumită de produsele pe care le-am încercat până acum de la ei. Mai am aici două creioane de buze. Un Coral Pink și un Magnific Brown, la care doar unuia, de fapt nu o să pot să le fac niciunea swatch pentru că nu sunt ale mele, dar ele arată cam așa. Nu știu dacă se vede, cam așa arată ele. Dacă erau ale mele, le făceam swatch, dar nu sunt ale mele și nu vreau să le încep. Mai am aici un ruj din acela rezistent la transfer, pentru că și astea sunt la reducere. Nu o să-l desfac, dar o să vă arăt nuanța pe care o am aici. Pentru că și eu o am
și la recomandarea mea a luat-o persoana respectivă. Aceasta este nuanța Ultra Top. Să fac și un swatch pentru că mie îmi place la nebunie nuanța aceasta. După 10 minute pe buze ce stă 10 minute pe buze se estompează și nu mai se ia jos, putem bea și putem mânca gustărele. Este normal că dacă am mâncat supă foarte grasă sau lucruri foarte grase, orice se duce de pe buze. Doar în cazul în care ne luăm un ruj din acela pe care îl dăm jos doar cu peria. Aia de sârmă. Așa că, da. Mai am aici, având în vedere că am făcut cumpărături pe peste 99 de lei din catalog, am putut să profit de o ofertă și am aici ceva interesant. Este vorba despre niște cercei pe care îi putem asezona pe fiecare pereche cu câte o zi a săptămânii, care sunt de asemenea superbi, deci mi-mi plac la nebunie și am o grămadă. Cam acestea sunt ei. Mi-mi plac foarte mult. Așa. Cam acestea sunt ei, mi-mi plac foarte, foarte mult și cel mai probabil o să-i port, că de aceea am luat. Așa. O să-i și pun înapoi pentru că nu vreau să îi stric încă. După cum vedeți, eu am obiceiul să nu prea port cercei, adică îmi place să-i schimb foarte des. Așa. Mai am aici un tender care cu semințe de rodie, pe care l-am găsit la ofertă în flyer și îl consider un mărțișor foarte bun de făcut oricui, pentru că acesta ține cel puțin jumătate de an și este multifuncțional și este cutiuță cu minuni. Chiar ajută la foarte multe lucruri. De asemenea am și abonamentul Wellness, pachetelul cu multivitamine pentru femei, care, impresionant pe mine și pe bărbatul meu, ne-au ajutat foarte mult și nu am răcit. Deci de când le luăm, nu am răcit aproape deloc, pot să spun chiar deloc. Și le recomand oricui. Deci oricui le recomand pentru că ne întăresc sistemul imunitar. Nu sunt medicamente, sunt suplimente alimentare. Omega 3, 2 capsule de omega 3, o capsulă de multivitamine și minerale pentru femei, pentru că avem nevoi diferite noi femeile și bărbații, și o capsulă de astaxantin și extract din apine. Avem aici 21 de pliculețe cu câte o doză zilnică de multivitamine și minerale. Și mai am și nelipsitul Meal Replacement cu vanilie, pentru că e varianta care îmi place mie cel mai mult. Iar pentru că am pus printre primele persoane în comandă, nu uitam în cutie să nu am nimic, am pus și pachetul de lansare cu produsele care vor apărea în următorul catalog. Iar acestea sunt o apă micelară calmantă de la Love Nature cu goji organic și grâu, care are 150 de ml, un nou deodorant de la Activel, eu le folosesc foarte mult pe acestea și îmi plac mult, și un nou mascara, mascara acela iubit de noi de la The One, 5-in-1 Wonder Lash, doar că se numește 5-in-1 Wonder Lash Ultra. Și o să vă și spun imediat de ce. Nu l-am desfăcut pentru că am multe altele desfăcute și nu vreau să le arunc. O să vă spun câte ceva despre el. Se numește 5-in-1 Wonder Lash Ultra pentru că are o testare clinică, prima testare clinică din lume, în care se dovedește
intensitatea culorii pe smartphone, adică să se vadă foarte tare intensitatea culorii genelor și pe telefon. Și chiar m-a impresionat mult descrierea lui. Are o tehnologie Ultra HD pentru o alungire fermecătoare și ridicare superioară, amestec de pigmenți digitali pentru o culoare neagră pură pe ecran și în viața reală, keratină pe bază de plante pentru a susține hidratarea și strălucirea genelor, ulei de ricin pentru îngrijirea și hrănirea genelor. E posibil să ne ajute și la creșterea genelor, nu știu. Iar cam acesta este poza înainte și după. Da, ați văzut, o să coste 23 de lei și m-a impresionat foarte mult cum arată pensula, pentru că arată foarte bine față de unul normal. O să vă arăt cum arată una normală, uitați, arată super bine. Și să vă arăt și una normală cum arată. Doar să o găsesc. Așa arată un 5-in-1 underlash normal. Deci eu zic că e o diferență destul de mare. Așa. Aici v-am arătat. Am și punguța de la Wellness pentru că am avut abonamentul. Mai am aici cataloge, facturi și flyere. Ce mi-am mai comandat eu din flyer a fost această gentuță din colecția Musa. Sper că zic bine colecția. Pentru că am încă 2 genți și portofelul, dar n-am reușit să o câștig și pe aceasta și mi-a părut rău și acum că am văzut-o la reducere și am avut reducere destul de mare, am comandat-o. Este o geantă crossbody care este rezistentă la apă, din câte văd eu, și are și o baretă, deci se poate purta foarte drăguț cu baretă sau fără și chiar este destul de măricică și încăpătoare. Are și 3 compartimente. Are 3 compartimente, mai are și aici cu fermoar și cred că atât. Și acesta este cu fermoar și mai are și aici unul cu fermoar. Dacă am văzut bine, da. Și am mai înlocuit taxa de transport cu încă o geantă, pentru că în vară n-am reușit să mă comand și am zis că să iau acum pentru vara viitoare. Este vorba despre această geantă de plajă. E geanta aceea cu compartimentul acesta pentru băuturi ca să le țină reci. Și am zis că poate în această vară o să mergem pe undeva și o să avem nevoie. Vara trecută nu prea am reușit să o comand și este destul de mare și încăpătoare și chiar ușoară. E chiar încăpătoare și ușoară pentru lucrurile de care avem nevoie dacă mergem la plajă, strand sau într-o călătorie mai scurtă, să zicem asta. Cam acestea au fost ofertele de care eu am profitat. Cam așa arată următorul catalog. Normal cu noul mascara pe copertă și pe spate cu niște oferte drăguțe de la Amber Elixir. Dacă v-ați gândit până acum, dacă să vă înscrieți sau nu la Oriflame, eu zic că este o șansă destul de bună să vă înscrieți, nu doar din pricina cadourilor care se oferă, dar și pentru celelalte beneficii, reduceri, puteți să participați la traininguri gratuite dacă vă doriți, tombole, avem tombole cu produse, partea de afacere în care deja se oferă până la 6.000 de lei bonus pe lângă celelalte sume pe care putem să le deblocăm și multe altele, oferte exclusive pentru consultanți și multe alte lucruri, adică
De exemplu, doar programul de loialitate arată cam așa. Un program de loialitate. Iar cei mai activi pot să primească și asemenea accesorii pentru bucătărie, dacă pot să le zic așa. Deci eu zic că este o ocazie foarte bună să vă faceți un cont de client la Oriflame, iar dacă completați formularul din descriere, aveți tot sprijinul și tot ajutorul meu, implicare din partea mea 100% dacă vă văd că vă doriți și ajutor și sprijin și din partea echipei. Așa că eu zic să încercați pentru că nu aveți nimic de pierdut. În cel mai rău caz, după 3 cataloge inactive, expiră contul și gata. Așa că asta a fost comanda mea și ne vedem la următorul clip.